Ai probleme cu insectele? A venit căldura. Încep să apară furnici, păianjen, urechelnițe, eu știu, alți gândaci. Hai să te învăț cum să folosești acest lucru, să scapi de grija lor. Vă salut, dragi prieteni, și bun găsit la un nou clip. Numele meu este Daniel și astăzi vreau să vă prezint o metodă foarte simplă care am descoperit-o fără să vreau, prin care am ținut departe de gospodăria mea și mai ales departe de casă anumite insecte, odată cu venirea timpului călduros și nu numai. Știți prea bine că în momentul în care a venit căldura încep să apară tot felul de insecte pe la noi prin gospodărie, prin curte, eu știu, prin zonele unde bate soarele mai mult și, în ultimul rând, chiar și în casă, mai ales dacă avem o casă care e construită din lemn, sigur 100% apar aceste insecte care, din punctul meu de vedere, ne fac viața puțin mai grea. Ce se întâmplă? Astăzi vreau să vorbesc despre cum putem ține departe furnicile. În momentul când locuim la țară, avem copii, avem familie și eu știu, începem să lăsăm în anumite locuri bucăți de mâncare, bucăți de fructe, eu știu, de legume, zone umede, zone unde s-a mai vărsat, eu știu, un ceai, o linguriță de miere sau, eu știu, o dulceață, inevitabil apar aceste furnici care, atrase de acele lucruri care vi le-am amintit mai devreme, încep să vină așa, își chem și toată familia, toate neamurile și, eu știu, rudele îndepărtate și pur și simplu nu mai scăpăm de ele. Ce se întâmplă? Imediat, ca orice om, iei un spray sau, mă rog, ce ai tu pe la îndemână, ai pulverizat și ai scăpat de ele pentru o perioadă scurtă de timp. Eu vreau să te învăț astăzi, dacă vrei să încerci această metodă și după ce ai încercat, și sigur o să dea rezultate, acest lucru pe care vi-l explic, sigur nu mai vi l-a explicat absolut nimeni și, mă rog, ulterior o să fie copiat de N oameni, cum de altfel au mai fost copiate alte mici invenții ale mele de pe canalul meu de YouTube, Belicheri, Viața la țară cu Daniel. Și dacă folosiți această bucățică dintr-un întreg care automat îl folosiți și dumneavoastră în momentul ce locuiți la țară și aveți încălzirea pe lemne. Da, este acele cuburi miraculoase care noi aprindem focul. Uitați-le cum arată. Este dintr-un material inflamabil și care, odată pus acolo între câteva bucățele de lemn puțin mai uscat, în niște țăndărele, cum spunem noi, focul se aprinde. Deci, ce se întâmplă? Acum ceva timp, mai bine spus acum un an de zile, tot la fel, centrala este locul unde noi bărbații suntem regi. Ne credem așa foarte tare acolo în centrală. Am făcut ordine, am făcut curățenie și rămăseseră câteva resturi din aceste cuburi și m-am gândit că trebuie să aruncate. Nu le-am aruncat în centrală, efectiv le-am aruncat afară, într-un loc unde erau strânse câteva furnici care își serveau masa dintr-o bucată de măr. Scăpată, bineînțeles, de unul dintre copii pe jos. În secunda a 2 n-am mai văzut nicio furnică. Bă, zic, stai că nu e în regulă, ia să mai încerc. Și uite așa am depistat că furnicile efectiv urăsc acest produs. Efectiv îl urăsc. Am încercat și unde am găsit câteva urechelnițe și își făceau veacul pe acolo, undeva unde erau și câțiva păianjeni, dar acei păianjeni erau undeva jos, la bază, că vă dați seama, nu poți să pui acest lucru unde sunt păianjeni. Și am văzut o mare schimbare. Toate insectele au dispărut ca prin minune. Bă, zic, am descoperit apa caldă. Eu am pus coada la prână. Nu. Am spus, bă, e ceva extraordinar. Hai să mai încerc. Am făcut această încercare de câteva ori și rezultatele au început să apară. Ce se întâmplă? Acesta nu trebuie să-l puneți exact cum este el. Trebuie mărunțit foarte bine, că el se rupe foarte ușor, observați. Și trebuie efectiv pus în zonele unde vedeți dumneavoastră că sunt furnicile și unde au ele trecătoare. Puteți încerca și celelalte, mă rog, sfaturi pe care sigur le-ați văzut pe net, adică să punem coși de portocală, să pulverizăm, nu știu, oțet sau sare. Pur și simplu sunt chestii care vă ajută pe o perioadă scurtă de timp. Mergeți, cumpărați un set din acesta, costă foarte puțin, în jur de, nu știu, între 3 și 5 lei, 7 lei, 10 lei, mă rog, cât costă, și încercați această chestie. Și vă asigur că o să dea rezultate. Dar cea mai bună apărare este atacul. Ar trebui să faceți dinainte în așa fel încât să nu chemați cumva, să nu invitați cumva aceste mici insecte să vă invadeze zonele pe unde dumneavoastră vă petreceți timpul acasă și nu numai. Hai că afară n-ar fi o problemă, pentru că automat trebuie să trăiască și ele undeva. Dar în casă vă asigur că sunt niște probleme foarte grave. Mai ales dacă avem o casă din lemn, unde lemnul este puțin mai vechi, dacă e și umed, a început să fie
să aibă zone unde a intervenit putregaiul. Automat furnicile apar. Sunt furnicile roșii, furnicile negre și furnicile acelea cu aripi. Sunt mult mai multe furnici care apar în diferite locuri și pe care noi sigur nu le dorim prin preajma noastră. Când vine vorba de pomi și de tot ce înseamnă vegetație afară, grădină și altceva, acolo mai sunt câteva metode, dar ar trebui să vi le arăt exact în momentul în care furnicile apar și își fac apariția, mai ales pe pomii noștri fructiferi și prin zonele unde, eu știu, am pus anumiți arbuști. Dar, credeți-mă, suntem la început de luna aprilie și tocmai am scăpat de zăpadă. Acum nu mai este, a plouat până puțin mai devreme, timpul este destul de răcoros și furnicile încă nu au început să apară afară. Dar, în interior, sunt convins că o parte dintre dumneavoastră, cei care m-ați urmărit până acum și m-ați suportat până acum, sunt convins că au avut probleme cu aceste mici insecte care pur și simplu nu avem cum să scăpăm de ele decât prin anumite metode care, vă pot garanta, au succes. Încercați, vedeți despre ce este vorba și dacă aveți rezultate, chiar vă rog la secțiunea comentarii sau, nu știu, mai am și o pagină de Facebook, chiar și un Instagram, puteți să lăsați un mesaj, să spuneți pro sau contra părerea dumneavoastră. Oameni buni, nu mai lungim subiectul, vă doresc numai bine și încercați această metodă și o să vedeți cât de eficientă este. Și pentru cei care vor să copieze de la mine și să facă așa ceva, un videoclip mult mai bun, cu mult mai multe detalii că au descoperit și ele, oameni buni, de obicei, cei mari copiază de la cei mici, nu cei mici de la cei mari. Mai sunt și astfel de cazuri, dar în cazul meu nu se pune această problemă. Toată stima și dacă mai găsiți undeva această metodă, vă rog să-mi spuneți și mie. Dar vă asigur că nu mai găsiți. Numai bine!